La capitolul unul dintre cele mai apreciate sedanuri de sport construite vreodată se află și Mitsubishi Lancer Evo, o mașină japoneză cunoscută de aproape toată lumea. Mașina a avut un imens avantaj fiind omologată pentru grupa A, astfel putând fi înscrisă ușor pentru a participa în raliuri cu modificări minore. Automobilul avea să câștige de-a lungul evoluției sale 4 titluri consecutive pentru piloți, în mare parte datorită alergătorului finlandez Tomi Mäkinen și chiar un titlu la constructor pilotat atunci de legendarul Richard Burns. Alte premii importante aveau să vină în competițiile pe circuit, mașina adjudecându-și titlul la constructori pentru Australia în 2009 și fiind învingătoare în multe competiții europene de viteză în coastă. Așadar, vorbim de un automobil cu o prezență și longevitate remarcabilă în motorsport. De altfel, mașina a avut 10 evoluții între 1992 și 2016, una fiind și modelul din imaginile noastre, respectiv a 8-a evoluție a acestui faimos automobil. Fiind supus atâtor de multe evoluții și modificări, mașina a avut parte de mai multe redesenări și a arătat puțin diferit de-a lungul anilor. A fost asamblată în două formate de caroserie, sedan, cel mai apreciat, și secundar în versiune station wagon. Mașina a fost asamblată numai în Japonia, la uzina Nagoya Plant, ultima evoluție a 10-a fiind singura iterație montată în alt loc și anume la Mizushima, dar tot pe pământ japonez. Mașina a avut în general tracțiune integrală, însă au fost asamblate și versiuni ce aveau doar puntea din față ce oferea forță de tracțiune. Motorizarea se realiza cu un motor de 2 litri cu 4 cilindri în linie, montat transversal și supraalimentat. În cazul versiunii din prezentare, acesta genera puteri ce porneau de la 276 de cai putere și 400 de Nm forță și ajungeau până la 405 cai putere și un cuplu de 481 de newtoni. Pentru o mașină cu dimensiuni obișnuite și doar 1300-1400 de kg, acest lucru însemna foarte mult, mai ales că mai beneficia și de tracțiune integrală ce o ajuta să pună ușor la sol această putere. Acesta era și motivul pentru care a fost alegerea multor alergători de raliu. Mașina avea o transmisie manuală cu 5 sau 6 rapoarte, foarte potrivită și a competițiilor rutiere. Pentru alte evoluții, automobilul a avut de asemenea și transmisii automate, însă cea mai dorită era cea mecanică, mașina fiind cumpărată de obicei de aceia care aveau inclinații sportive și dornici să schimbe ei vitezele și să controleze astfel tot ce se întâmplă cu mașina. Partea de frânare era asigurată cu componente aduse de la Brembo, producătorul italian fiind renumit pentru sistemele fiabile și puternice pe care acesta le pune la dispoziția echipelor din motorsport. Totodată, începând cu Evo 8, mașina avea să fie adusă și vândută și pe pământ american, după ce aceștia au fost atrași mai întâi de un alt automobil cu caracteristici sportive, și anume Subaru Impreza VRX. Așadar, asemenea anilor 70, americanii cu aceste modele aveau să fie din nou invadați de produse japoneze de înaltă calitate, lucru care însă nu i-a supărat câtuși de puțin. Deși fabricarea lui Evo 8 a încetat din 2005 și a modelului Lancer cu 10 ani în urmă, acesta încă a rămas o mașină importantă pentru motorsport și va mai rămâne încă mult timp, datorită calității și performanței oferite de mașină, a cărei siglă e compusă din 3 diamante roșii și foarte norocoase.